Am pregătit prima tură de castraveți murați la saramură, rețeta aceasta de vară sau castraveți covăsiți, cum se mai cunosc în alte zone, și am zis să vă arăt și vouă cum îi pregătesc, poate vă este de folos. Castraveții sunt gata în cel mult 4 zile, dat fiind că este vară, este cald, ei se murează foarte repede. Eu am făcut cantitate mică, doar 2 kg de castraveți, puțină țelină proaspătă, tijă și frunze, morcov mărar, 3 căței de usturoi, câteva boabe de piper și pentru a ieși ușor picanți, eu am folosit și 2 ardei iuți din aceia uscați. Am pus la baza borcanului piperul și ardeiul iute, de asemenea și țelina, atât frunzele cât și din tijele acesteia. Mărarul, eu am folosit mărar proaspăt, dar puteți să folosiți și mărar uscat, chiar din crengile acestuia, cele pe care le oprim pentru iarnă să le punem la varza murată. Apoi am umplut borcanul cu castraveții pe care i-am spălat și i-am tăiat la ambele capete, iar apoi pe deasupra am adăugat și morcovul pe care l-am tăiat în rondele de jumătate de centimetru. În așa fel se va mura odată cu castraveții. Am pus și cei 3 căței de usturoi, unul dintre ei era mai mare, așa că l-am tăiat pe jumătate. Dacă sunt mai mici puteți să-i puneți întregi, iar dacă vă place acum puteți să puneți și câteva boabe de muștar. Și chiar vă aștept să-mi spuneți în comentarii voi cum obișnuiți să-i pregătiți sau dacă mai adăugați și alte ingrediente. Iar apoi pregătim și saramura. Eu am pregătit pentru început 1,5 litru, la care am adăugat o lingură și jumătate de sare, deci este o lingură foarte plină de sare la litrul de apă. Amestecăm foarte bine până când sarea este dizolvată, adăugăm saramura peste castraveți. Eu a trebuit să mai fac încă jumătate de litru de saramură. Apoi, la final, am mai adăugat pe deasupra puțin mărar, după care acoperim borcanul. Nu este nevoie să înfiletăm sau să-l acoperim hermetic, pentru că are nevoie de aer pentru a fermenta saramura și, bineînțeles, pentru a se mura castraveții. Puteți să puneți chiar și o farfurioară deasupra, nu este neapărat nevoie să aveți un capac la borcan. Este foarte important ca în aceste 4 sau 5 zile cel mult să pitrocim castraveții sau să vânturăm saramura, pentru ca sarea să nu rămână depusă la baza recipientului și castraveții să se borșească sau să se înmoaie. În așa fel, ei se vor mura foarte bine, vor fi foarte crocanți și, bineînțeles, vor avea un gust extraordinar de bun. Ai mei în 4 zile au fost gata. După cum vedeți, au un aspect foarte frumos, sunt foarte bine făcuți la interior și au și o textură crocantă la exterior. Este important ca pe această perioadă de 4-5 zile în care se vor mura să îi ținem într-un loc mai cald. Dacă puteți să îi țineți chiar și la soare pe timpul zilei, pentru că în așa fel va ajuta la fermentarea mai rapidă a acestora. Însă după ce s-au terminat de murat, îi puneți într-un loc răcoros, pentru a se menține mai mult timp. Dat fiind că este vară și este foarte cald, tind să se înmoaie foarte repede. Însă puteți face și cantități mai mici, iar după ce i-ați consumat puteți pregăti altă tură, pentru că ați văzut cât de ușor se fac. Sper să vă fie de folos această rețetă. Dacă v-a plăcut, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii și nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!